Viața este un joc. O să repet. Viața este un joc. Cum e viața un joc? Este jocul... Tu ca om, tu nu ești jucăria cuiva sau Dumnezeu nu se joacă cu tine ca om, ci Dumnezeu vine să se joace a fi om. Așa că Dumnezeu se manifestă prin tot ce este aici pe planeta asta, inclusiv prin aer, prin lucruri care nu le vedem sau ființe care nu le vedem. El este peste tot. Ceea ce numim noi Dumnezeu este sursă creatoare, o existență infinită sau originea întregului cosmos infinit. Așa că ăsta e joc. Sufletul vine să joace aici. Toate evenimentele care ți s-au întâmplat până acum au fost pactate de tine. Se numesc contracte sufletești. Așa că ăla care trebuia să-ți facă bine a fost contratat de tine. Ăla care trebuia să-ți facă nu prea bine sau chiar ceva dureros, ceea ce numim noi rău în dualitate, acea persoană a fost pactată înainte. Și toate contractele astea sufletești se fac din amor. Amorul ăla necondiționat, nu amorul ăla care noi îl numim amor, dar până la urmă e altceva, e interes, ipocresie și falsitate. Amorul necondiționat, toată creația în cosmos, nu numai pe planeta asta, toate galaxiile, a fost creată cu amorul ăla necondiționat, care noi îl putem găsi în inima noastră. De exemplu, mamele care sunt responsabile și iubitoare sau tații care sunt responsabili și iubitori știu ce înseamnă amorul necondiționat. Ăla e singurul amor adevărat. Iar nu trebuie să îl practicăm sau nu trebuie să îl înțelegem. Amorul ăsta se simte, este esența noastră. Așa că trebuie să știm că tot ceea ce ni se întâmplă aici este pentru că noi am semnat să ni se întâmple. Cum noi reacționăm la toate evenimentele este altă parte. Partea asta este partea conștientă. Cu cât ești mai mult de conștient și cu cât ai o vibrație frecvențială ridicată, vei putea vibra în amorul ăla necondiționat, pentru că ăla care e tot timpul vesel, în pace și tot timpul să joacă, omul ăla vibrează în amor necondiționat. Celălalt care e morocănos tot timpul, e supărat și vibrează foarte jos, vibrează în frică. Frica este baza la matricea asta terenală. Toate sunt matrici, dar asta este o matrice foarte, foarte grea, să zic așa, și periculoasă, pentru că există pericole peste tot. Aici, oricând, se poate termina jocul.